Liftul sau scările? Eram convinsă că se va ajunge și la momentul în care cineva va pronunța cuvântul mișcare. Niciodată nu am fost o fire sportivă. Nu-mi place, nu am timp, nu am decât scuze la capitolul ăsta. În capul meu, sportul întotdeauna se asociază cu un chin teribil și nu. Plus, sunt convinsă că sportul singur nu slăbește. În schimb, gimnastica aceea din generală, da, într-adevăr, face foarte, foarte bine. Acum, mă întrebați dacă o practic, mai bine să trecem la următorul subiect. Liftul. Era o vreme în care nu luam liftul din cauza că nu aveam răbdare să stau să-l aștept. Dar de la un timp am observat că se întâmplă ca eu când ajung, liftul să fie deja acolo și să mă aștepte el pe mine. Și asta o interpretez ca pe o invitație mult prea evidentă ca să o pot refuza. O domnișoară nu refuză niciodată, nu? Dar de când cu programul, de când trebuie să fac mișcare, am început să urc pe scări și culmea este că ne-am mutat sediul biroului, iar redacția noastră este fix la etajul 5 cocoțată, iar eu, bineînțeles, că urc pe scări. Luni dimineața, în prima zi a programului, urcasem până la ora 11 de 2 ori, până la etajul 5. Și m-am simțit cumva mândră de mine când m-am gândit că uite ce am făcut. Dar bine, imediat m-am amintit că de fapt venisem cu mașina și nu știu, asta înseamnă că și mașina trebuie să o las să mă aștepte.